Nu departe de orașul Koblenz, în inima Rinului, acolo unde valurile lui se învolburează și se zbuciumă în strânsoarea malurilor, se află o stâncă măreață, puternică și înaltă. Iarna o bat viscolele, primăvara apele încearcă să-i treacă peste creștet, vara o ard dogorile amiezelor. Dar chipul ei măreț înfruntă stihiile și veacurile, stând de strajă și de mărturie legendei. La ceasurile de întuneric, luntrași întârziați pe apele Rinului bat grăbiți din vâsle, ocolesc stânca, se depărtează de ea, căci valurile în zbuciumul lor duc parcă frânturi din cântecul minunat și amăgitor al prea frumoasei Lorelai. Și că în vremurile de demult, pe acele locuri, la vremea când luna își arăta fața printre nori și aurea fluviul, se arăta pe stâncă, născută parcă din temerile umbrelor și din ape, Lorelai, fiica bătrânului Rin. Umerii ei erau mai albi ca omăturile piscurilor și părul ei mai strălucitor ca lumina. Flaute și harfe nevăzute îi însoțeau glasul, iar cântarea ei se revărsa ca un farmec peste dealurile din împrejurim, până departe, foarte departe, pierzându-se în visurile fecioarelor. Poposeau la țărmurile Rinului tineri sosiți de departe să o asculte și să se minuneze. Își opreau cu palmele bătăile inimii și o strigau: Lorelai! Lorelai! Cât ești de frumoasă! Simt că nu pot trăi fără ea. O aud de la mari depărtări și glasul ei mă tulbură. Îi văd chipul și chipul ei mă stăpânește. Am să-mi încerc norocul să ajung până la ea. Nu mă tem de moarte, nu mă tem de nimic. Vreau numai să fiu fericit. Și lângă Lorelai voi fi fericit. Oh, voi tineri nepricepuți și nesocotiți, plecați cât mai repede de aici. Năluca asta blestemată și frumoasă o să vă răpună capul. Fetele oamenilor sunt mai frumoase. Căutați-vă logodnice printre ele. Nu, niciodată, niciodată fiicele oamenilor nu pot fi mai frumoase decât Lorelai. Fără Lorelai, lumea-i pustie, lumea-i urâtă. Vrăjit de-a bine la nu știu nici cine sunt, nici de unde am venit, nici unde mă aflu, nici ce o să se întâmple. Și de nimic nu-mi pasă. Lorelai! Lorelai! Așteaptă-mă! Sosesc îndată! S-a zdrobit de stânci. S-a zdrobit întocmai ca fiul meu. O, tineri nesocotiți, fugiți cât mai departe, cât mai departe. Într-un târziu ceas de noapte a trecut pe acolo fiul regelui. Venea biruitor din bătălii. Și-a oprit o clipă calul și a ascultat cântarea aceea tainică. Numai cât durează fulgerul pe cer s-a oprit. Numai atât a văzut chipul fetei. A avut putere să se desprindă din vrajă și să fugă, dar cu cât se depărta prin noapte, cu atât simțea că o putere fără seamăn îl cheamă din urmă. Ajunse la palatul tatălui său, palid și obosit. Tate, în zadar am sfărâmat scuturi trufașe. În zadar am umplut carele de luptă cu avuții. În zadar mi se supun cetăți și oști. În zadar toate pe lumea aceasta.
dacă Lorelai nu va fi aleasa mea. Vino-ți în fire, fiul meu. Lorelai e o nălucă înșelătoare care aduce în jurul ei numai jale și pustiire. Trupul ei este de fum și glasul ei de vânt. Tu ești un viteaz neînfricat. Nu e adevărat, nu sunt puternic, nu sunt viteaz. Minunea cea mai mare pe lume e Lorelai. Alta nu se află. Dar sunt atâtea fete de crai și de împărați. Ce pot fi fetele de regi și de stăpânitori pe lângă Lorelai? Ca lumânările pe lângă soare, ca iarba pe lângă copaci. Poate ești obosit, fiul meu. De atâta vreme n-ai mai dormit în patul tău. De atâta vreme te-ai ostenit în lupte. Culcă-te și te odihnește. Cu toate că nu mi-ai spus cum a fost în bătălii. Câți au pierit, câți s-au întors, câți s-au umplut de slavă. Tată, n-au nicio însemnătate, nici cei care au murit, nici cei care s-au umplut de slavă. Spune-mi, tată, când s-a arătat întâia oară frumoasa zână pe stânca Rinului? Într-o noapte tainică. Nimeni nu știe. A coborât de undeva dintre norii luminați de lună sau s-a înălțat din spumele apei. Nimeni nu știe. Spune-mi, tată, tu ai văzut-o vreodată? Nu, fiule. Nu șade bine părului meu alb să-și piardă vremea la marul apei și în miez de noapte ca atâția nefericiți. Dacă ai vedea-o, bunul meu tată, ai întineri pe dată. Culcă-te, fiul meu, odihnește-te. Vom sta mâine de vorbă. La lumina zilei toate nălucile nopții pierd. Și fiul regelui își aruncă cu dispreț spada, armura, coiful strălucitor, podoabele și se închise în atacul său. Un singur gând îi stăpânea mintea și inima. Un gând de care nu putea scăpa. În cele din urmă primise după un bătrân slujitor, un corăbier încercat. Se sfătuiră îndelung, dar sfatul corăbierului fu deprisos. Porunca stăpânului nimici înțelepciunea slugii. Și într-o noapte fiul regelui se furișă din palatul tatălui său. Pe aici, stăpâne, pe aici e o potecă tainică. Nu ne vede nimeni. Știam eu, bătrâne corăbier, că până la urmă ai să mă ajuți. Ce noapte înaltă, ce noapte tainică. Și stelele, dar ce stelele pe lângă Lore? Nu-i pomeni numele, stăpâne. Nimeni nu trebuie să ne afle gândurile. Ia, ce se aude? Rinul, stăpâne. Suntem aproape de el. Rinul își mișcă apele și cântă. Cântă fără să-i pese de gândurile oamenilor. Cântă, cântă. Uite salcea, stăpâne. Sub ea e luntrea. Sub ea, nouă nouță, zboară ca o rândunică peste valuri. Și luna stă gata să răsară. Să ne grăbim, să fim aproape când se va arăta Lorelai. Să fim aproape de stâncă. Vom fi, stăpâne. Coboară încet, stăpâne. Urcă în barcă. Așa. Acum să pornim. Să pornim împotriva fluviului. Sfârșit. Să pornim. Dar ce-i, prietene? Parcă stăm pe loc. Apele se împotrivesc. S-au întârșit și nu ne lasă. Dar ele nu știu că eu am biruit atâtea furtuni pe mări. N-au de unde să știe. Stânca! Se vede bine stânca. Haide repede, repede. Stăpâne, să scăpăm de vâltoarea asta care ne învâltește pe loc. Luna stă să răsară, iar stânca parcă s-a înălțat. Și o lumină ciudată îi încurunează creștetul. O lumină verde, ba nu, o lumină albastră, nemaipomenit. O lumină aurie, parcă s-a aprins un foc acolo sus. Stăpâne, stăpâne, ține-te bine. Ține-te bine, să nu aluneci. Apele se îndârjesc și ne stau împotrivă. Ei, valuri băruele, duceți-vă sănătoase la vale și nu mai încercați să vă jucați cu un bătrân corăbier. Stăpâne,
S-a ivit Lorelai. Doamne, câtă frumusețe! Tăceți, apelor! Să ascult cântecul nepieritor al zânei. Vezi, Petrăne, vezi? Lorelai se piaptănă cu un pieptăne de aur și părul îi îmbracă tot trupul ca într-o mantie de lumină. Lorelai! Lorelai! Stăpâne, nu striga! Buslește mai repede, mai repede! Nu, ce cingătoare, ce chip îngeresc! Se piaptănă și se uită undeva departe. Stăpâna mea, iată toți oamenii dorm, numai eu stau de strajă frumuseții tale. O, fericită stâncă pe care se odihnește zâna! Noapte, oprește-te în loc! Lorelai m-a privit, mi-a trimis un surâs, mi-a făcut semn, m-a văzut, mă cheamă, mă așteaptă. Hai, vâslește mai repede, mai repede! Mi-e teamă să nu pierd clipa asta. Da, stăpâne, luntrea parcă-i fermecată, zboară. Mai repede, mai repede! Stăpâne, mai mult nu ne stă în putere nici mie, nici luntrii. Taci, vâslește mai repede, mai repede! Și luntrea se apropia din ce în ce mai mult de stâncă. Fiul regelui se uita vrăjit la frumoasa arătare a nopții. Din fața ochilor lui pierise șuvoiul apei, pierise luntrea, pierise noaptea, se mistuise stânca și numai Lorelai rămăsese luminoasă în mijlocul umbrelor. Și îi se păru atât de aproape de el, încât fără să-și dea seama, sări din luntre și întinse brațele să o cuprindă. Atât putu să strige și apele flămânde îl înghițiră. Valurile suspinară îngrozite, iar în zarea munților se prăbuși un fulger detunând crestele în semn că pierise un viteaz. Înfricoșate de moarte, bătrânul corebier auzi glasul zânei. Ascultați-mă, fii ai oamenilor, ascultați-mă. Nu sunt vis, nu sunt umbră, nu sunt arătare. Îndreptați-vă pașii spre înălțimea stâncii. Sunt mai frumoase decât fiicele oamenilor. Ascultați-mă, ascultați-mă. Bătrânul rege află de pierderea fiului său și se întristă. Îmbrăcă strai cernit și plânse. Lacrimile nu-i aduseră alinare, ci născură în el o aprigă sete de răzbunare. De aceea chemă la el pe căpetenia cea mai credincioasă și-i porunci: să-mi aduci aici de îndată, să-mi aduci vrăjitoarea care a furat mințile și viața fiului meu, că-și vreau să o pedepsesc. Stăpâne, Lorelai e atât de frumoasă și atât de vicleană și cunoaște atâtea meșteșuguri pentru întunecarea minților, încât mă tem că dacă o voi aduce vie în fața puterii tale, vei uita de răzbunarea fiului tău iubit. Lorelai trebuie să piară acolo, strivite de stânci. Cu această mână o voi prăbuși din înălțimi. Încrede-te în mine, stăpâne. Mă încred, fie cum spui tu, dar în fața mea să nu te întorci fără izbândă. Mai bine să pierzi strivit de blestemul stâncii. Când umbrele înserării prinse să se întindă peste văi și peste colinele încărcate cu potgori, o barcă mare coborâ pe Rin.
O ceată de războinici înconjură stânca și începu să urce pe piatra neprimitoare. Urcușul era nevoios. Războinicii se săltau cu mare băgare de seamă, înfricoșați de hăul care se căsca sub picioarele lor. Deodată, în vârful stâncii se făcu lumină. Uitați-vă! Lorelai se așează pe lespede și-și piaptănă părul de aur. Își potrivește buclele pe frunte, pe tâmple, pe umerii ca o mătul. Cât e de frumoasă! Uite, a scos un șirac de perle și și-l potrivește în chip de cunună pe cap. Se uită la noi. Ne-a zărit. S-a întunecat la față. Fii ai pământului, ce căutați aici? Ce căutați pe înălțime? Nu vă este teamă de hău? Nu vă este teamă de adâncuri? Pe tine te căutăm, vrăjitoare blestemată! Pe tine pentru a te arunca în prăpastia Rinului! În prăpastia Rinului sunteți atât de îndrăzneți, dar însuși Rinul va veni să mă apere. Rinul mă va apăra de îndrăzneala voastră. O, Rinule, Tatăl, trimite cât mai repede caii tăi cei albi. Trimite-i, căci fiica ta cea neaseguit de frumoasă vrea să se plimbe peste tot. Nu o să fie vreme să-ți vină caii! Atunci apropiați-vă. Dar căpetenia și războinicii nu mai putură să scoată nicio vorbă. O furtună năpraznică năvăli în văzduh. Războinicii abia se mai puteau ține pe stâncă. Apele Rinului năvăliră în jurul stâncii și se umflară până acoperiră malurile. Și din înverșunarea valurilor se ridicară născuți din spume 2 cai aprigi, care se înălțară până ajunseră în vârful stâncii, trăgând după ei o caleașcă de aur. Lorelai se urcă în caleașcă și porni. Pletele ei se resfirau strălucitoare în bezna nopții ca niște fulgere, iar spuma valurilor îi așeza din când în când pe creștet o coroană mai albă ca o mătrile iernii. Spre ce sălașuri or fi dus-o caii trimiși de tatăl său, Rinul, nimeni n-a putut să afle niciodată. Dar din acea noapte, Lorelai nu s-a mai arătat pe stâncă, ci că numai câteodată, când noaptea cuprinde colinele, iar luna își destramă lumina rece pe fața apelor, desenând pe valuri poduri de aur verde, se aude din vârful stâncii un glas duios și trist, fermecător și plin de mângâieri, asemănător cu cântarea privighetorilor. Dar ceasul acela de taină de nimeni nu știut. Ați ascultat Fiica Rinului, basm german, scenariu radiofonic de Călin Gruia. Au interpretat Valeria Gagialov, Emil Hosu, Alexandru Arșinel, Vasile Lupu, George Demetru, Sergiu Demetriad, Tudor Heica, Gheorghe Pufulete. Regia tehnică, inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică, Paul Stratilat. Înregistrare din anul 1968.